dacă nu, vreau să vă spun că vreau să ne ridicăm în picioare. Vom începe în această dimineață să lăudăm pe Dumnezeu, să cântăm împreună cântarea La tine venim, la tine venim, fericiți în fața ta noi stăm. De la început vreau să știți că cântăm toți împreună, noi doar suntem aici în față ca să punem un ritm. Thank you.
pastorul Sorin Zân, de la Sighet, să ne conducă în rugăciune, apoi o să cântăm o colindă și să trecem la studiu. Doamne, îți mulțumim pentru dimineața aceasta pe care o putem petrece înălțându-ți numele Tău. Mulțumesc că ești Tatăl nostru. Mulțumim că mai mult decât tot ce ne ești deasupra tuturor, ești Dumnezeul nostru Tată. Și îți mulțumim pentru că ai grijă de copiii tăi, îți mulțumim că ne porți cu carul tău de biruință, îți mulțumesc că ai planuri minunate cu fiecare dintre noi și cred că și această întâlnire este pentru slava ta și cred că în cursul acestei dimineți ne vei vorbi la fiecare. Te rugăm în numele Domnului Iisus să ne asiști cu prezența Duhului Tău cel Sfânt, până să ne pregătesc pe acum inimile, să putem să primim ce ne dai, poți să simțim ambianța Duhului Tău cel Sfânt, a prezenței Tale în locul acesta și fiecare dintre noi să fim sensibilizați, dacă vom merge spre casă, să fim impulsionați, provocați, să luăm decizii frumoase pentru Tine, pentru slava Ta, zidirea noastră și lăjia Împărăției Tale. Te rog, sfințește-ți rogul, binecuvintează pe toți cei care slujesc, răsplătește osteneala bisericii locale și fă ca ea să aducă rod. În numele Lui Iisus, vă rog. Amin. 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 Ocupați locurile. Așa cum am spus, bine ați venit la Baia Mare. Ce poate fi mai frumos ca în preajma sărbătorilor să uităm de pregătirile acestea pământești și să intrăm în sărbători cu inimă pregătită, curată, pentru că în ochii lui Dumnezeu nimic nu poate fi mai frumos într-o sărbătoare decât oameni curați, oameni frumoși din punctul de vedere al caracterului, gata să îi spună bun venit Domnul Iisus, pe care îl comemorăm, ne amintim de faptul că a venit în lume. Bineînțeles, așa cum ați avut anunțat titlul sau tema acestei conferințe, povestea unui tânăr naiv, acum mă gândesc că toată lumea se așteaptă să-l vadă pe acel tânăr naiv. Cineva prezenta o statistică și zicea așa, că în New York la fiecare 5 minute un om este călcat de mașină. Cineva care a auzit statistica zice săracul. Deci nu-l calcă pe același, așa că m-aș bucura ca să nu, dacă venind aici, nu l-am vedea pe acel tânăr naiv, ci doar zugrăvind, de fapt, de către Solomon, în Proverbe, capitolul 7, am plecat cu gândul să nu fim noi acela. Domnul să ne ajute. Fratele Emil Bartoș, care nu mai are nevoie de prezentare, îl invit să vină aici. Domnul să-l binecuvinteze, dacă vreți să-l aplaudăm. Nu are nevoie de încurajare noastră, dar îi spun bun venit la Baia Mare. Este prima dată la Biserica Biruința. Sperăm să nu fie ultima dată. Și cu siguranță că Domnul va folosi. Ne bucurăm să-l vedeți în carne, oase și, da, mai mult carne, un pic acum, și Duh, de asemenea, Domnul să-l binecuvinteze. Vom împărți timpul din cauza ierbii, doar și a spiritului de român. Am întârziat puțin, am mai așteptat și pe alții să vină, dar ne vom replia. Avem până în jur de ora 1, vom împărți timpul acesta în jumătate cu o pauză, de un ceai, de un cozonac și apoi înspre ora 1, după ora 1, când ne oprim, o să avem împreună prânzul și după aceea ne vom bate cu bulgări de zăpadă. Asta glumit, numai. Haideți să ne ridicăm atunci și o colindă și după aceea fratele Emil Bartoș, Domnul să binecuvinteze.
locurile. Bună dimineața, dragi tuturor! Numele meu este Emil Bartoș, sunt profesor de teologie în cadrul Facultății de Teologie Baptiste din București, Universitatea București, și fost și profesor la Institutul Teologic Pentecostal din București și alte școli. Locuim în Timișoara împreună cu soția mea, Tatiana, care vreau să o aplaudați. Tatiana este a doua mea soție, pentru că prima soție, Mia, cu care am trăit 25 de ani, am avut 6 copii, am murit într-un accident de mașină în anul 2005. Și a fost cea mai grea încercare din viața mea. După 2 ani de văduvie, Dumnezeu s-a îndurat de mine și a zis că nu e bine ca omul să fie singur. Ați auzit, băieți, da? Omul, mai ales omul, da? Și mi-a dăruit-o pe Tatiana. Acum locuim, zic, în Timișoara. Călătoresc mult în țară, prin darul pe care l-am de tascăl. Încurajez bisericile. Neașteptat, sunt invitat la multe întâlniri de tineret, deși nu prea stă, sunt bunic de 5 ori deja. Și încă 2 sunt pe drum. Dar știu că nu se vede asta, mulțumesc. Da! Mă auto... Da. Flatez. Vreau să cântăm o cântare. Nu știu. Cântăreți, dar... când mă veți auzi sau când vă gâta, veți fi încurajați. Auzi, scoateți copacii aia din spate, că nu se văd textul, nu se vede textul bine. Cântare compusă de Alin Timofte, de la Bistrița, îl cunosc. Una din cântările care adună foarte bine. Cântare contemporană, compusă de de-al nostru, așa cum și cealaltă, mă. Tu ești creatorul, parcă e compusă de cineva din Baia Mare. Așa e? Da. Din câte mi-amintesc. Eu cred că fiecare generație... Un spicul. Eu... Moș Crăciun ar merge, un brand ceva. Ca să nu folosim alte simboluri ale lunii decembrie, nu? Zăpană. Sarmale, haio și... Da, boiați vă spun. Foarte frumoasă cântare. A fiecare generație cântare compozitorii ei. Da? Sunteți de acord cu asta? Da. Duhul lui Dumnezeu poate inspira pe oricine. Fiecare generație. Da, au fost mari compozitori de-ai noștri, cum ar fi Charles Wesley, un metodist. Cântările lui s-au păstrat 200 de ani. Și încă se mai cântă Graham Kendricks, nu? Matt Redman, Zuzidi, Zuzidianos, Cristone. Dar aveți și unii la România noștri, să știți, compozitori foarte buni. Și Alin este unul dintre ei, Nicolae Moldoveanu, nu? Așa foarte reprezentativ pentru moștenirea evanghelică. Acum cântecul acesta, cântarea aceasta, unii o cântă în mai multe variante, o să încercăm să o învățăm toți, da? În versiunea originală a lui Alin Timofte, așa e frumos. Am să vă cânt prima strofă și refrenul și apoi o reluăm cântând-o corect împreună. Da? Are și un pic de ritm. Îți dau inima
Yeah.
Deci, printre puținele cântări care au consistență, vorbesc despre un fel de rededicare, îți dau inima mea și tot ce aduc acum înaintea ta de dragul tău, Iisus. În sfârșit, o cântare care are în interior numele Iisus, da? Pentru că sunt cântări care nu au nici numele Domnul, Dumnezeu, Iisus. Nu știi dacă e pentru iubitul tău, iubita ta. Vreți, v-aș da niște exemple. Cântări care le cântăm cu foc, dar nu conțin niciodată cuvântul Domnului. Măcar aceasta are consistență. Tot ce eu visez, mândria mea ți-o dau, știu că e greu să o cânt asta. Asta e. Mai departe. Da? Mă ajuți? Cine e? Da? Nu. Renunț la dreptul meu ca viața ta să o am. Este ideea de bază a uceniciei. Cine nu se leapă de sine însuși, nu poate fi ucenicul meu. Iisus a spus asta. Și strofa a doua. Îți dau cântecul meu, aștept la crucea ta, frumos. Renunț la cei lumesc, căci pe tine te doresc. Lumescul pentru Hristos. Deci să te cunosc mai mult, să înalți numele tău, să știu bucuria ta chiar și atunci când îmi este greu. Și refrenul nu, e sensibil, ție îți dau tot ce sunt, tot ce am. E o cântare de dedicare, merită. Acum, de ce am ales această cântare? Pentru că subiectul studiului nostru va fi despre așa ceva. E vorba despre tinerii naivi care se pierd, care păcătesc des, mai ales zona virtuală. Și trebuie să se rededice. Ia. Și cum să o face. Bine. Mulțumesc leviților. Da. Proverbe, capitolul 7, este textul nostru, de unde pornim. Proverbe 7 face parte dintr-o serie de câteva capitole, chiar din capitolul 1, scrise de Solomon, împăratul, înțeleptul din vremea aceea, și care atacă niște probleme de viață. Printre ele este problema senzualității sau senzualismului. Faptul că, mai ales la tinerețe, ești ispitit prin poftele firii, poftele cărnii. Și mulți tineri cad la acest examen. Și Solomon scrie din perspectiva unui astfel de tânăr. El a avut probleme mari, Solomon însuși. Foarte mari în zona aceasta. Și capitolul 7 îl decupă. El formează un fel de poveste separată. Povestea unui tânăr naiv, așa cum mi-am intitulat studiul. Povestea are trei părți. Primele 5 versete, e o introducere din partea celui care vorbește. Solomon se pune în postura unui tată care vorbește cu fiul lui. Ce sfat i-ar da un tată băiatului care crește, care e la perioada aceea grea a vieții, a deciziilor și a posibilelor alunecări? Și de la versetul 6 până la versetul 23 este miezul poveștii noastre. Povestea unui tânăr care cade în ispita unei femei. Și apoi, a treia parte, de la versetul 24 la sfârșit, concluzia poveștii. Ne plac poveștile. Și la cei mici, la cei mari. Dar asta este o poveste prea fericită. Poveste tristă a unui naiv. Toți am fost naivi în tinerețe, care sunt de pe aici, că văd că avem și tineri.
așa, trecuți de, de o anumită vârstă, de mează. Tinere suflet. Și bine să învățăm toți. Cum spunea un bătrân, întrebat de un tânăr, un tânăr cu probleme. Frate, până când o să am probleme, să ispitele astea trupești? O, zice bătrânul, până îi fi la 2 metri sub pământ. Răspuns direct, logic, pentru că și bătrânii au problemele lor. E incredibil să auzi că până și cei în vârstă, căsătoriți sau chiar bunici, au probleme la nivelul acesta al senzualismului. Da, da. Ei, și ce propun eu este să citim împreună acest capitol din Proverbe, paragrafat puțin, adică să-l explic acolo unde este nevoie să-l explic, și apoi să intrăm într-o analiză a textului nostru. Deci, împreună. E un sunet de asta de fond, cred că de la stație, dacă puteți opri stația. Dacă opresc, nu mai auziți dumneavoastră. Da. Din cauza asta este? Credeam că e de la instrumente. Atunci e ok. Începem citirea Proverbe 7. Da? Da. Și despre asta era vorba. Mihai. Deci încep să vă cunosc. Mulțumesc. Iată cum se citește acest capitol. Fiule, păstrează cuvintele mele și ține la tine sfaturile mele. Ține sfaturile mele și vei trăi. Se referă la viața spirituală. Păzește învățăturile mele ca lumina ochilor, leagă-le la degete, schele pe tăblița inimii tale. Zi înțelepciunii, tu ești sora mea și numește priceperea prietena ta, ca să te ferească de nevasta altuia, de străină care întrebuințează cuvinte adevăritoare. E, străina e un termen folosit destul de des în Proverbe și se referă la ispita care vine din zona fără frică de Dumnezeu. De aceea evreilor le se interzicea să se căsătorească cu femei străine. Deci cele care nu sunt în sfera, da, credinței adevărate. Ca și cum astăzi se spune, poți să ai prieteni, prietena, te poți căsători doar cu cei din biserica evanghelică, deci din sfera aceleași credințe. Da? Restul sunt străine de tine. Versetul 6 începe povestea. Stăteam la fereastra casei mele și mă uitam prin zăbrele. Probabil se spune că ar fi fost de undeva de la balcon, privea, avea perspectiva, adică se uita de sus, scena era în fața ochilor lui, vedea foarte bine toate detaliile. Am zărit printre cei neîncercați, am văzut printre tineri pe un băiat fără minte. Fără minte aici înseamnă naiv, da? Neatent, ușor de păcălit. Asta înseamnă fără minte, care nu gândește înainte, care merge doar din impulsul firii. Așa e vine. Nu se știe stăpâni. Asta înseamnă fără minte. Asta-mi vine să fac, asta fac. Vreau înghețată acum. Vreau iPhone acum. Mama, tată, vreau acum. Generația acum și aici. Care nu rabdă, nu știe să aștepte. Condusă de primul impuls. Acum. Trecea pe uliță.
ce căuta acolo? Era noapte. La colțul unde stătea una din aceste străine, de știa zonă, și a apucat pe calea care ducea spre locuința ei, în mod intenționat. Era în amurg, seara, în noaptea neagră și întunecoasă, o metaforă care arată că totul era sumbru, contextul era pregătit. De obicei, păcatele de acest gen se fac noaptea, când nu te vede nimeni, când stingi becul și stai numai tu cu computerul în lumea virtuală, când te duci la cineva să nu te vadă nimeni. Păcatul acesta al desfârâului, cum se mai numește, se face de obicei noaptea. Și iată că i-a alergat înainte o femeie, îmbrăcată ca o prostituată, ca o femeie stricată, evident provocatoare, cu alte cuvinte. Nu trebuia să fii tânăr și neliniștit, să-ți dai seama. E îmbrăcată provocator, intenționat. Și cu inima șireată, inima de obicei la evrei are sens de minte. Inima, când ne spune, trebuie să-L iubești pe Domnul cu toată inima ta, înseamnă și cu mintea ta, nu doar cu sentimentele. Era bună de gură și fără astâmpă, picioarele nu puteau sta acasă, când în uliță, când în piețe, la toate colțurile stătea, la pândă. Nu trebuie așa. Vesetul, cât este? 12. Stătea la pândă. Asta e ideea. Deci, o femeie care caută victime printre tinerii naivi. Printre tinerile naive. E vorba aici de un băiat, dar fetelor, gândiți-vă cum ar fi să fiți voi. Să citim despre o fată care e victima unui străin. El l-a îmbrățișat și l-a sărutat și cu o față fără rușine a spus. Deci s-a apropiat de el, l-a atins. E clar, sunt semnele avansate ale ispite, așa cum se arată. Și interesant că femeia aceasta începe să vorbească în termeni religioși, spirituali, duhovnicești. Eram datoare cu o jertfă de mulțumire. Azi mai mult nici ruință, adică, cu alte cuvinte, femeie credincioasă. Nu, îți vine să o respecti, să aducă jertfe divinității, nu știm exact cu ea. De aceea ți-am ieșit înainte să te caut. Și te-am și găsit. Providențial. Adică, providența mi te-a dus în față. De genul, Domnul mi te-a trimis să ispitească, să ne ispitească, nu sau cum. Domnul te-a trimis să păcătuim. Înțelegi? Sunt astfel de combinații. Apropo, am uitat să vă spun că astăzi am să fiu foarte direct cu problemele acestea. Am să vă explic de ce. Solomon e direct. Nu prea se predică aici, nu? E rușinos. E sâmbătă dimineața. De ce să ne fie rușinos? Duminica să zicem că... Dar sâmbătă merge. Lui noapte, neagră, întunecoasă, pe zi. Putem vorbi pe față despre aceste lucruri. Sunteți de acord? Da. Da. Bun. Versetul 16. Presiunea crește la băiatul ăsta. Mi-am împodobit patul cu un velitor, cu așternut de pământul de energie. Mi-am stropit așternutul cu șaniel fane, smirnă, aloie, scorțișoară, și ce combinație e mitrosă. Îți vine să mai citești. Vino să ne îmbătăm de dragoste până dimineață, să ne desfătăm cu dezmierdări și promisiuni. Și acum vine atacul la minte, la rațiune. Om, te îngrijoresc că să ne vadă, să ne găsească cineva. Am rezolvat și asta.
Uitați, uite, băiete, bărbatul meu nu este acasă. Bărbatul meu nu este acasă. Deci era femeie căsătorită? Nu avem de a face cu o expertă aici. A plecat într-o călătorie lungă. Îi dă argumente. A luat cu el sacul cu bani. Nu? Se referă la carturile bancare. Și nu se va întoarce acasă decât la luna nouă. Depinde cum citești, nu? Ați înțeles, în contextul actual, așa citești. E în delegație, a luat el cardul casei. Deci va sta mult. Îl își cunoștea bărbatul. Tot vorbindu-i, ea l-a ademenit și l-a tras cu buzele ei ademenitoare. Și acum versetul 22 e preferatul meu. Deodată a început să meargă după ea ca bolul. Da? Și urmează să restul, dar prima parte e semnificativă. Ideea este că deodată a început. Asta înseamnă că a fost momentul acela în care el practic nu mai știa ce face. Deodată. Deodată păcătește. Deodată nu mai gândește, nu mai vede, nu mai simte. S-a dus și acum urmează trei exemple din lumea animală. Interesant. Ca boul care se duce la măcelărie, ca un cerb care aleargă spre cursă, ca pasărea care dă buzna în laț, fără să știe că o va costa viața. De ce Solomon alege trei exemple din lumea animală? Poate că tânăra asta arăta ca un animal atunci. Pentru că nu mai raționa, nu mai gândea. Nu știu, cum adică nu vedea că merge spre laț, spre pierzare? O va costa viața? Pentru ce săgeată este cumplificatul. Și asta e povestea. Și concluzia acestui tată este următoare. Și acum fiilor, da, ca și cum ar vorbi tuturor, ați ascultat povestea mea? Da? Acum uitați care e concluzia. Ascultați-mă și luați aminte la cuvintele gurii mele. Să nu ți se abată inima spre calea unei asemenea femei. Nu te rătăci pe cărările ei, că ce a făcut să cadă multe jertfe. Și mulți sunt cei pe care i-au ucis ea. Din nou, se folosește ideea morții. E vorba de moarte spirituală aici. Când îți moare sensibilitatea spirituală, nu mai simți. Nu-ți mai pasă. Casa ei este drumul spre locuința morților, drumul care coboară spre locașurile morții. Doar accentuează din nou finalul tragic. Pentru că băiatul acesta a avut parte de o moarte. Moarte spirituală. Bun. Asta e povestea. Spusă puțin altfel, încercând să o adaptez pentru contextul actual. Și acum intrăm practic în analiza acestui text. Cum să înveți pe un copil ceva important în viață? Eu am avut 6 copii. 4 fete, 3 băieți, toți sunt mari. Unul dintre băieții mei a murit la 21 de ani. Am avut probleme și cu două din fetele mele. Probleme diverse. Am trecut ca tată prin mai multe situații de rușine, de suferință. Și nu numai eu, și soția mea, prima și Tatiana. Împreună cu ea am trecut prin momente foarte grele.
Copii mici, probleme mici. Copii mari, probleme mari. Aproape nimeni nu va fi scutit de asta. Problemele vin din toate zonele, să știți, nu doar pe linia aceasta sexuală. De obicei se începe cu rebeliunea, toți voi, tineri, știți mult mai bine cu părinții cum se trăiește viața. Voi știți mai bine să faceți educație, voi știți mai bine cum să conduceți o casă, cum să vă faceți viața. Până când dați de ea? Până când vreți chiar să își învățați din propriile greșeli. Că așa mi-au spus mie copiii la un moment dat. Tata, nu ne mai ține așa strict, lasă să învățăm din propriile greșeli. Ați auzit povestea asta. Asta e o naivitate. Stupiditate. Cum adică să nu înveți din greșelile altora? Ce vrei să treci și tu pe acolo? Dar sunt astfel de tineri. De fapt, este doar un semn al rebeliunii, al dorințelor de a ieși de sub autoritatea părinților. Atât de tot. Pentru că, interesant, mai târziu în viață copiii mei, care acum au copii la rândul lor, fac ceea ce am făcut noi cu ei. Pentru că nu știu altfel. Deci, au ajuns să se izbească de aceleași probleme cu copiii lor. Și nu știu ce să facă. Fac ceea ce am învățat de la părinți. Normal. Dar, așa este. Uitați, Solomon, să zicem, cel care ne spune povestea aceasta tânărului naiv, folosește ilustrație, pentru că ilustrația, povestea, are efecte mai puternice decât un curs de filozofie, de exemplu. Povestea zic are trei părți. Prima parte arată avertizările. Avertizările, adică Solomon vrea să avertizeze pe tine ce se întâmplă cu cei care nu ascultă la timp sfatul celor înțelepți. Și aici, să știți, înțelepții nu sunt neapărat părinții. Poate părinții nu sunt așa de educați. Știu, nu sunt așa de temători de Dumnezeu. Sunt o fel de motive. Dar sunt oameni în jurul tău care sunt înțelepți. Poate dirigintele tău, diriginta ta, poate este mentorul tău, pastorul tău, presbiterul, cel care conduce grupul de părtășie sau de tineri. Dumnezeu a pus oameni înțelepți lângă tine. Înțelept nu înseamnă neapărat inteligent. La inteligență nu mai poți face nimic. IQ pe care l-ai primit, ăsta e. Multe nu poți să faci la el. Ce faci cu coeficientul de inteligență te face nebun sau înțelept. Asta e altceva. Și atunci spune Biblia, sunt băieți, fete cu un IQ foarte mare, dar nebun, proști. Pentru că îl folosesc pentru ei înșiși. Cine este înțelept în sensul Bibliei? Frica de Domnul e începutul, nu inteligenței, ci înțelepciunii. Ce faci cu inteligența ta contează. Știți că cei mai mulți dintre câștigătorii premiului Nobel pentru știință cred în Dumnezeu. Da. Pentru că un om de știință, inteligent, e și smerit. El își dă seama, studiind, descoperind anumite, știu, legi în univers, că legile existau deja acolo, implantate de Creator. El ce-a făcut? Ori din întâmplare, ori prin exercițiu, știu, matematic, fizic, chimic, nu știu, a descoperit o anumită lege care ajută umanitatea. Dar legea era acolo. Și dacă e suficient de smerit, acceptă că el doar a descoperit, el n-a creat ceva. Dumnezeu creează, noi doar facem. E o mare diferență între a crea și a face. Noi facem opere de artă. Dar a crea înseamnă să iei din nimic și să faci ceva cu
consistent semnificativ plin de viață. Dumnezeu creează. Ne-am însușit și ideea de creativitate pentru că, într-adevăr, semănăm cu Creatorul nostru, dar strict vorbind, noi facem lucruri doar, nu creăm. În sfârșit. Oamenii aceștia de știință au descoperit ceva ce era acolo. De aceea cei mai mulți sunt credincioși pentru că se smeresc. Ei acceptă lucrul acesta. E greu să accepți. Am uitat să vă spun că jumătate din ăștia sunt evrei. Dar asta oricum știți. Și zic că Dumnezeu pune lângă tine oameni înțelepți, care nu neapărat sunt inteligenți în sensul lumii, ci cu frică de Dumnezeu, care știu mersul lumii, care știu secretele acestei vieți, care îți dau sfatul la timp. Eu mi-am apreciat diriginta din liceu, și acum îmi țin minte, erau evrei, apropo. Goldenberg o chema. Mai evreiesc, nu mai nu se vede. Femeia așa mică de statură, profesoară de matematică, foarte strictă, mult a lucrat la caracterul nostru, mai ales la băieții din liceu, așa, nebădăioși, neatenți, naivi. Ne-a format așa în timp. Îmi amintesc de sfaturi de ale ei în momente importante din viață. Le spunea de pildă ca să primești respect, întâi trebuie să dai respect. Învață tu să respecti ca să fii respectat. E așa de simplu, adevărul, dar e foarte greu de implementat de trăit. Și Solomon asta face în prima parte. Vreau să vă spună vouă, mai ales tinerilor, băieți, fetelor. Uitați, am niște lucruri înțelepte să vă spun. Sunteți pregătiți. Am o poveste. Poveste de faine. Bun, iată povestea. Și urmează, deci am citit noi, un tată care vede un tânăr neexperimentat, fără minte. Interesant că într-o traducere, altă traducere românească a lui Bartolomeu Anania, termenul folosit este, de la tânăr, nemintos. Și despre femeia străină, spune el, sunt din cele care îi fac pe tine să-și iasă din minți. Adică e vorba de niște tineri care cad în capcana ispitei sexualității. Pentru observator era foarte clar. Tânărul acesta se îndrepta spre o capcană. Era ușor de ademenit, asta e naiv, ușor de ademenit, ușor de atras în cursă, neîncercat, n-avea experiența vieții, nu a văzut ispita la timp. Hai să o pun mai modern. Nu îi funcționau senzorii spirituale. Ca mașinile moderne, nu? Toate au senzori. Odată mi-au căzut farurile la mașină. M-am jos de dădeau. Ce se întâmplă? Chiar noaptea mergeam într-o misiune și a trebuit să încetinesc, să mă opresc undeva, pentru că a căzut un senzor. Undeva din față, de pe roată, senzorul care arăta echilibrul mașinii, ăla s-a stricat și atunci farurile au căzut în jos. Așa era concepută mașina. Puteam și fără senzorul ăla, dar îmi spunea ceva. Cam așa este cum unii tineri, spune Solomon. I-a plecat senzorii. Ei nu mai văd ispita. Adică ai în față internetul tot. Da? Wow. Intri în lumea virtuală. Poți să apeși pe orice site vrei. Și unii nu văd că dacă știu, dar nu mai funcționează senzul spiritual, ca dacă apăs pe site-ul acesta, intru într-o lume pornografică. Dar știi asta. Însă senzorul nu mai lucrează. E o naivitate să crezi că în lumea virtuală ești păcătești virtual. Nu, nu, nu. Păcatul făcut în lumea virtuală e păcat real. Și
Ăsta e naivul. Naivul este cel care știe limitele, dar se joacă totdeauna la margine. Nu știu dacă aveți termenul ăsta pe aici, mejdie. Știți ce este? Limita între pământ, între case. Pe ce se ceartă vecinii? Între mejdie. Jumate de metru, mă. Că e mai încolo, că mai încoace. Și câte scandaluri, se dau în judecată. Ei, sunt tineri care se ceartă pe... Nu se ceartă, iertați-mă. Se joacă pe mejdie. Pe linia aia. Foarte sensibilă. Ei știu că dacă trec dincolo, e păcat. Dar nu acolo le place să se joace. De exemplu, flirtează cu fetele, cu băieții. Își scriu tot felul de mesaje cu dublu înțeles. Asta e la limită. Și până acolo le place să stea. Adrenalină, nu? Fără să știi că te va costa viața. Sunt cei naivi, sunt cei care cochetează cu păcatul. Ați auzit termenul acesta. Sunt curioși să vadă cum e gustul păcatului. Stau la limita compromisului moral. Două greșeli a făcut băiatul din poveste. Prima greșeală este că s-a dus intenționat în zona ispitei. S-a dus intenționat la sursa ispitei. S-a dus spre casa unde femei seducătoare. Știa că acolo e ceva rău, dar nu s-a putut abține. E ca și cum, nu? Știi că e rău acolo. E rău, era prietenia aceea, nu ți-aduce lucru bun, totuși rămâie în ea. Cândva, în pastorala mea, am auzit povestea unuia care, băiat tânăr atunci, care a căzut în patima beției. Abia s-a căsătorit și după un scurt timp soția a sesizat că el vine pilit acasă. După aia beat, după aia și a cerut consiliere. Când cei doi au fost puși față în față cu păstorul, a auzit povestea lui. Când ieșea de la servici, el trecea pe lângă o crâșmă. Pe lângă, cum îi spune astăzi? Biret. Ce vrem. Crâșmă sună mai autentic așa. Crâșmă deja poartă cu în sine un miros, e borhot. Crâșmă. Dar biret. E numai amestec de cafea cu whisky, la crâșmă. Ei, și spunea băiatul ăsta că ori de câte ori ieșea de la serviciu împreună cu colegii, trecea pe lângă crâșmă și a intrat odată, de două ori cu ei, și mirosul băuturii alcoolice îl atrăgea tot mai mult. Și numai când simțea mirosul de departe, nu se putea abține și intra, se ia și una mică. Un derz. Și încet, încet a căzut în patima alcoolului. Și acum era în fața păstorului. Bărbat tânăr, abia căsătorit. Pătimaș. Și soluția, care să fie? Au hotărât să, pe rând, ia soția, pastorul, ceva prieten la un dat, să-l aștepte la ieșirea de la servici. Și să-l însoțească pe alt drum. Să nu mai treacă pe lângă crâșmă, lângă miros. Și a făcut asta câteva săptămâni, zi de zi, ca să scape de zona ispitei. Am reușit. Am reușit. Ei, v-am dat acest exemplu ca să vă arăt că băiatul ăsta știa că în zona aceea există prostituate. Scurt. La Baia Mare aveți o astfel de zonă. Am întâlnit toată un alt tânăr naiv care era student
Și l-au văzut frații, unul altul, că era în zona tiristelor. Nu știu cum aveți voi termenii pe ei, dar erau tirurile astea de turci, mai ales se oprea undeva. Și erau tot felul de fete prostituate. Și băiatul acesta era pe acolo. Și a fost chemat. Ce cauți acolo? Mă duc, zice, să le evanghelizez. Ce om matur, puternic. Și a fost dat afară de școală în mine. N-a fost crezut. Adică știi că e ceva rău acolo și totuși alegi să te duci exact acolo. Asta e naivitate. Ispita aceasta sexualității e peste tot. Chiar dacă nu o cauți, te va găsi ea pe tine. Sper că aveți smartphone toți. Aproape toți. Păi acum poți accesa internetul, orice site de pe telefonul tău mobil, nici nu-ți trebuie computer. Să te duci acasă, să te închizi. Peste tot. Copii de 4 ani accesează site-uri pornografice astăzi. Într-o zi, după o întâlnire, ca și aceasta, într-o altă parte a țării, a venit la mine un tată tânăr și mi-a spus, trebuie să vorbim. Am o situație, am un băiat de 12 ani. Odată m-am întors mai repede acasă, când mă uit, computerul casei deschis, era în stand-by, când mișc mouse-ul, apare imaginea femei goale. La mine acasă. El era prezbiter în biserică. Am înlemnit, spune el. Nu știam ce s-a întâmplat. Cine era acasă? Băiatul lui, de 12 ani. Ce să facă? L-a abordat separat, nu i-a spus ce a descoperit. L-a întrebat, părinte, ai fost la școală, da, și ai deschis computerul, da, zice, am venit cu un coleg. Un prăpărinte ăsta. Care zice, hai să-ți arăt ceva fain. Pe computer. Și a deschis site-uri pornografice cu femei goale. Și i-a arătat la băiatul ăsta naiv ceva fain. Și n-au știut să șteargă. Și tatăl, presbiter în biserică, mă întreabă pe mine, spuneți-mi cum să-l abordez pe băiat, ce să fac eu? Ce sfat i-ați fi dat acestui tată? Să-l bată? Cum să abordez astfel de situații? Nici nu-ți poți imagina. Deci, avem ispita aceasta peste tot. E în publicitate, cu aluzii sexuale, ați văzut că publicitatea care are cel mai bun câștig, care este cea mai căutată, este cea care are mici aluzii sexuale. Da? Vă amintiți că era la un moment dat o publicitate la o bancă din România, nu dau numele, că încă mai există, care își promovea ideea, gândim la fel, asta era sloganul, sugerând un concubinaj. Adică cineva trăia ilegal, fără să fie căsătorit, cu o femeie. Gândim la fel. Adică sugera că concubinajul este normal pentru toți românii. Ei, această reclamă se dădea în fiecare zi de câteva ori. Gândiți-vă la tinerii care urmăreau această reclamă, care de câteva secunde. Ți se imprimă în cap, fără să vrei, că gândim la fel, adică a trăi în concubinaj, adică în păcat, fără să fii căsătorit, trăiești cu o fată, cu băiat, fără să fii căsătorit. E normal. Și s-a făcut o inițiativă, s-a luat inițiativă, un fel de protest pe internet, la adresa acestei bănci. Să scoată această reclamă. S-au făcut semnături pe internet și s-a trimis la conducerea acestei bănci. A primit răspuns
că problema nu este a lor, că e democrație, fiecare lege liberă, să creadă sau să nu creadă. Și n-am scos decât mai târziu această reclamă. Consecința a fost că foarte mulți creștini și-au retras conturile. Au închis conturile la banca aceea. Și bine a făcut. Ei, eu am fost unul dintre ei. Pentru că se promovează obscenitatea, imoralitatea, relativismul moral, așa se numește mai mult. Relativ înseamnă contrar absolutului. Adică să crezi în anumite lucruri, valori, idei, care nu sunt stabile, care pot fi schimbate în funcție de trend, de cultură. Așa e astăzi. Cu alte cuvinte, renunțăm la ideea de familie, de relație, de prietenie, în cadru, pentru căsătorie, trăim în concubinat, să vedem dacă ne potrivim. Dar pe asta se merge. După aia te căsătorești eventual. Asta este relativism. Gândire relativistă. Și asta e peste tot acum. Vedeți că nu se mai crede în valori absolute stabile. Ei, în domeniul senzualității este un dezastru. Știți că s-a constatat, citeam un sondaj, că tinerii care au căzut în patima pornografiei, principalul motiv pentru care au căzut în patima aceasta a fost contextul libertin din familia lor. Adică tineri care se uitau împreună cu părinții la filme de ochiate, care glumeau la bancuri cu două înțelesuri. Era partea vieții familiei. În care copiii nu erau puși în camera lor când apărea o scenă pornografică sau... Erau acolo împreună cu părinții și nu reacționau. Ei au învățat de la părinți că asta e normalitate. Și uite așa, ei când au crescut, au ajuns să vadă viața sexuală compromisă ca ceva normal. Relativ. Și asta înseamnă să mergi, să stai intenționat sau să mergi intenționat în zona ispitei. Asta a fost prima greșeală a tânărului nostru. A doua greșeală a lui este faptul că a subestimat puterea ispitei. De obicei, tinerii naivi intră într-un joc întâi, crezând că se vor putea opri când vor ei. Dar nu este deloc așa. Femeia din textul nostru era o femeie măritată, expertă, stătea la pântă, să prindă naivii. Până seducția ei a fost până în zona religioasă. Totul a fost noaptea, crezând că nimeni nu va vedea. Și a intrat într-un dialog cu acest băiat. Băiatul a acceptat dialogul. A subestimat puterea ispitei sexuale. Și eu mi-am notat trei etape ale căderii acestui tânăr și aș vrea să țineți minte acest lucru. Că a cădea în ispita aceasta a senzualismului, a sexualității rele, vine în etape. Vine dintr-o dată. Și iată, uitându-mă la text, am văzut că sunt trei etape. Întâi a fost cedarea simțurilor. Adică, băiatul acesta a cedat la nivelul emoțiilor, sentimentelor, simțurilor. Asta e prima fază. Zona aceasta a simțurilor este cea mai vulnerabilă
vulnerabilă la tineri. Despre ce e vorba aici? Simțurile ne sunt date prin creație, să știți. Există simțuri externe, simțuri interne. Simțurile externe se referă la cele trei, la cele cinci simțuri, să zicem, senzori fizici, percepții senzoriale pe care le avem, și anume mă refer la văz, da? La auz, la pipăit, la gust și la miros. Aceste cele cinci simțuri. Ele ne sunt date prin creație. Prin ele percepem lucrurile din afară. Analizăm când ceva e bun, când ceva e rău. Prin simțurile acestea. Sunt de la Dumnezeu. Dar există și niște simțuri interne. De exemplu, instinctul sau capacitatea de a discerne moral. Sau simțul îndemânării sau presimțirile. Ele sunt tot parte a simțurilor, a zonei simțurilor cu care ne-a dotat Creatorul nostru. Prin simțuri poți anticipa, poți adulneca, poți cunoaște, poți resimți, poți încerca niște emoții aparte, poți să devii conștient sau inconștient. Acum, simțurile acestea, că e vorba de cele din afară, că e vorba de cele dinăuntru, ele trebuie dezvoltate, ele trebuie educate. Dacă nu, simțurile te vor trăda foarte ușor. Și acum, hai să spunem direct, băieții, nu, au cea mai mare problemă cu văzul. Fetele cu... Poate gustul, mirosul... Dar noi, eu știu, uitați-vă la băiatul ăsta, cât de naiv a fost când te-a văzut și s-a dus ca, cum spune versetul 22, s-a intrat în capcană foarte ușor. Pentru că simțurile nu mi-a ajutat. De ce, cu ce a fost înzestrat prin creație, a fost neajutor. I-au căzut simțurile de bază. Și uitați cum. Mi-am notat și aici la căderea simțurilor câteva etape. Și aș vrea aici să fiți atenți. Băieții, da? Acolo. Versetul 6 la 9 se descrie flirtul. Ați auzit vreodată cuvântul ăsta? Flirt. Flirtul înseamnă cochetărie. Înseamnă conversație ușoară, când dai drumul la sentimente necontrolate. Flirtul a dus în zona periculoasă. Pentru că flirtul înseamnă să-ți pierzi senzurii atenției, să te lași pradă impulsului cărnii, să intri într-un joc periculos. Flirtul de obicei la tineri vine prin aluzii, prin semne, prin glume deocheate, prin vorbe cu sens dublu, prin a permite niște legături emoționale, superficiale. Când începi să ai, cum se spune, cuvinte din astea de compliment, de amabilitate, dincolo de limita relației. Când te giugiulește cineva, te gâtilă, vai ce-ți place. Și flirtul acela e doar primul pas. Ți se dă importanță, hai să spunem direct. Ți se spune, vai, ce bărbat bine, ce foarte bine. Nu se referă doar la dimensiune, nu? Dar flirtul este când te joci pe margine, pe niște. Acolo când dansezi, când cu un picior, dincolo. E un dans foarte periculos. Ăsta e flirtul. Și asta a făcut acest băiat. Spune că s-a dus pe strada acelei străine. Era noaptea. Tot contextul era pentru flirt.
Apoi vine un al doilea pas pe care l-am numit flatare. După flirt vine flatarea sau măgulirea, lingușirea. Când accepți laudele celuilalt pentru propriul orgoliu, femeia aceasta ați văzut că l-a asediat pe băiat cu tot felul de oferte, practic, în zona aceasta flatării, i-a cucerit toate simțurile externe. Uitați, văzut. Păi era îmbrăcată provocator. Se mișca mereu, da? După aia, băiatul după aia. Văzut. Apoi a venit la rând pipăitul, că spune versetul 13, l-a îmbrățișat și l-a sărutat, cucerit și acest simț. După aceea a venit auzul, i-a șoptit, vino. Să mi-aduce aminte de Dalila. Știți cum a cucerit pe Samson Dalila? Mi-ai spus că mă iubești. Dar nu mă iubești. M-ai mințit. Vă amintiți de trei ori Dalila l-a ispitit pe Samson? Și apoi a căzut. Cât a fost el de judecător? I-a șoptit. Mi-a spus că mă iubești. Trebuie să fie ceva, un ureche acolo care să te convingă. Ei, sunt unele experte. Uitați, îi spune Vesetul cu Zervino, să ne îmbrăcăm de dragoste până dimineață, să ne dezvădăm de nerdări. După aia a căzut mirosul, nu? Împotopirea patului, stropirea cu parfum. Bă, gata. Băiatul a fost gata. E posibil ca și gustul să fie atacat, pentru că femeia aceasta a venit cu varianta jertfei. De obicei, jertfa adusă idolilor se mânca după aceea, împreună. Deci, flatarea l-a dus la pierderea simțurilor. Și apoi a venit o altă, eu am numit-o a treia etapă în cedarea simțurilor, după flirt, flatare, este fantezia. Le-am pus toate cu fir, ca să le țineți minte. Fantezia, adică născocirea, imaginația, închipuirea, cu tentă ireală, mincinoasă, i-a sugerat că tocmai pentru el a ieșit. Nu se crede asta. Dar i-a povestit, ăsta așa, a început să-și imagineze cum e să fie în păcat. În păcat, nu în păcat, în păcat. Cât de seducător era, cât de nerefuzat era. Nu ne vede nimeni. Nu? Încep să-ți imaginezi păcatul. Dacă nu îl faci, ți-l imaginezi. Și va veni să-l faci într-o zi. Va veni vremea. Nu-ți fă griji de martori. Imaginează-ți desfătarea noastră, plăcerea de o noapte. Asta l-a cucerit pe băiatul. Cu fantezia. E ca și cum te uiți la site-uri pornografice și îți hrănești imaginația doar. Acolo tu crezi că poți să-ți permiți orice. Nu e adevărat. Un credincios nici măcar în zona imaginațiilor nu-și permite orice. Domnul nostru Iisus Hristos, vă amintiți ce spune? Că și dacă ai privit cu poftă la o femeie, ai și făcut păcatul în inima ta. Zona, cu cât stai mai mult în zona asta a fanteziilor, cu atât se va resimți mai mult în zona reală. Vă dau un exemplu. Din altceva. Acum câțiva ani am avut un băiat care a vrut să vorbească cu mine, pentru că are ceva probleme. Am acceptat și mi-a spus ceva de neînchipuit pentru mine până atunci. A zis, uite, frate, eu sunt în trupa de chinare. Când și în cor, mă, de tineri, deja am o problemă. În ultima vreme, am început, în timp ce eram la închinare în biserică, am început să înjur, în gând. Îmi vin în jurături. Și nu le mai pot stăpâni. Nu știu ce-i cu mine.
N-am mai gândit astfel de caz. Și cum se rezolvă o astfel de situație? Te duci la rădăcina problemei. Și am povestit că hai să vedem de unde ți-o venit ție gândurile astea. Că el în viața reală nu înjura. Deci, înțelegeți? Doar în gând. Și am descoperit cu el că problema venea cel puțin din două surse. Unu. Asculta muzică necreștină, nebună, care avea limbajul ei în jurături. Alus, mici, mai ales în engleză. Și ascultând multă muzică de acest gen, îți vine și ție să spui la fel. Al doua sursă au fost filmele. Îi plăceau filmele, se uita la tot felul de filme. Nu conta ce. Și știți cum, astăzi filmele care au succes trebuie să aibă înjurături și sex în ele. Altfel nu se vând. Trebuie să fie undeva acolo. Și imaginile de acolo și limbajul din filme și din muzică a intrat în el. Și până n-a tăiat sursa asta, n-a scăpat de imaginație bolnavă. În jurătură, în timpul închinării. Ei, extind lucrul acesta. S-ar putea să fiți aici voi, unii dintre tineri, care în timp ce cântați sau ascultați o predică, să fiți ispitiți în imaginație, în fanteziile voastre. Să vă uitați la o fată sau la un băiat și să aveți fantezii erotice. Da, în timpul închinării. Pentru că dacă asta faci acasă, noaptea. Sau când ești singur și nu crezi că nu te vede nimeni. Pentru că Dumnezeu este tot prezent și te vede. Oricum. Tu când crezi lucrul acesta, sigur, dacă trăiești o viață dublă, asta vei face și în timpul închinării, că nu vei scăpa la nivelul imaginației, fanteziei. Cum a căzut acest băiat? A căzut în etape. Întâi i-au căzut simțurile. Nu mai percepea flirt, flatare, fantezie. A doua etapă din textul nostru arată că băiatul acesta a cedat la nivelul rațiunii. Când îți cedează simțurile, următoarea etapă este gândirea. Dacă îți cucerește gândurile, cel rău te va cuceri. Ați văzut de la Biserica 18 ce face femeia aceasta? După ce îl cucerește la nivelul simțurilor, ce am arătat cum. Apoi vine la nivelul rațiunii și explică acestui băiat că ea aduce jertfă, că bărbatul pleca de acasă, că o lua bani cu el, că îi dă detalii raționale, logice. Să nu se teamă că o să fie prins. L-a amăgit. A calculat tot, etapă cu etapă. Am gândit eu pentru tine, băiete, nu-ți mai fă griji. Treaba ta nu e să gândești. Asta gândesc eu pentru tine. Ca și cum te uiți la o reclamă și o înghiți. Păi nu-ți dai seama că în spatele ei sunt oameni care câștigă pe urma naivității tale. Când te trezești că vrei și tu să cumperi, să ai ce ai văzut la o reclamă. Sunt niște psihologi în spate care au calculat și au zis pentru generația asta de tineri, asta vom oferi acum. Ce vor ei? Sex. Le dăm sex. E ca și, uitați-vă la serialele astea de glume. Da? Scurte? Nu, 30-40 de minute să te țină în fiecare seară blocat la un serial din ăsta care are mereu aluzii sexuale. Îi ține foarte bine pe tine, pe familiile tinere. Sunt gata să facem orice pentru serialul respectiv. Sunt calculate foarte bine, dar toate acestea, pentru că, vedeți, în spatele acestei industrii cinematografice stau câțiva oameni care calculează. Unii dintre ei sunt psihologi care zic ce are nevoie această generație care e confortabilă, care stă în fotoliu și ce să facă seara. Dar nu o să citească Biblia. Le dăm ceva
ce să-i țină captiv, ce? Seriale comice. Fain, da? Seara de seară, să auzi tot felul de banalități. Să râzi așa și tu celălalt. Și, iată, asta e tot. Dar acolo în spate a fost un psiholog care a zis, de asta au nevoie, asta le dăm. Ce au nevoie sex? Sex le dăm. Ce au nevoie jocuri din astea cu bătăi? Să se simtă ei eroi? Asta le dăm. Știți că cea mai mare problemă a tinerilor nu este pornografie, pe locul 2 doar. Toate sondajele arată că pe primul loc tinerii stau în lumea virtuală pentru jocuri. Games. Cel mai mult timp tinerii petrec pe jocuri. Pe locul 2 pornografia, pe locul 3 muzica. Pe locul 4 chaturile. Asta e ordine. Și milioane, zeci, sute de milioane de tineri, fiecare zi, se joacă. Se uită la pornografie. Acum, toate calculele arată că în două minute, de când te uiți la un serial, la orice emisiune, la televizor sau pe internet, mintea ta nu mai gândește normal. În două minute, partea stângă a creierului, care e responsabilă de rațiune, de logică, transferă toate drepturile emisferii drepte care se ocupă de emoții, simțăminte. Și când te uiți la orice, la televizor, în câteva minute, logica nu funcționează. Tu doar te uiți, pentru că asta e rolul imaginii vizuale, mai ales mișcătoare. Da? Să te cucerească prin emisfera dreaptă, prin emoții. Noi nu gândim când ne uităm la serial, chiar la un show, ce-ar fi, dacă e adevărat sau nu e adevărat. În câteva minute am pierdut logica. Și asta, în asta este expert cel rău. Băiatul ăsta a cedat la nivelul rațiunii foarte ușor. Și a intrat în zona relativismului moral. Da, poate că așa este. Da, cine va ști până la urmă ce am făcut eu. Da, e problema mea. Dacă îmi fac rău, mie îmi fac rău, nu la alții. Pentru că, vedeți, păcatul sexualității aici este. Ai impresia că e problema ta. Că nu rănește pe nimeni. Că e o chestie intimă a ta, nu? Ce caut alții în viața mea privată? Nu face rău la nimeni. E o logică demonică asta. Pentru că orice păcat sexual pe care îl faci atacă cele mai importante relații ale tale. Relația cu Creatorul tău. Relația cu cei dragi. Relația cu sinele tău. Tu crezi că ești mulțumit când faci păcatul acela care e de câteva secunde de plăcere? După ce, o să vă dau imediat care sunt consecințele, după ce faci păcatul acesta, te simți gol, împlinit. Dar nu știu cum. Rațiunea e blocată, vine întâi cedarea simțurilor, cedarea rațiunii și, în final, a treia etapă este cedarea voinței. Băiatul ăsta, la versetul 22-23, vedem cum a renunțat, a abandonat, s-a dus ca un bou la măcelărie, ca un cer care aleagă spre cursă, ca pasărea care intră în laț. Deodată, spune textul, deodată, adică voința n-a mai lucrat deloc. Nu se mai putea opri. Și dacă ar fi vrut, pentru că simțurile și rațiunea nu ne ajutau. E de râs. Fără să se gândească la consecințe. Vedeți, când rațiunea devine neputincioasă, când e păcălită, amăgită, când simțurile nu mai percutează, nu mai lucrează, voința va fi înfrântată.
Nu, asta nu înseamnă că voința depinde neapărat de rațiune și de simțuri, dar sprijinul celor două le mai ai. Se poate să învingi, chiar fără ajutorul simțurilor, așa cum vom vedea, dar îți trebuie pentru asta să ai Duhul Dumnezeu în tine. Cu putere din afară. De ce ai vezi pe tineri căzuți, obosiți, se retrag, nu mai vezi că nu mai au vlagă, nu mai au argument de a trăi, se gândesc la sinucidere des. Așa tot mai în spate, la balcon, de la balcon mai au unde se întâmplă. Merg afară. Da? Pentru că, de fapt, viața lor e măcinată de acest păcat. Un băiat ca și voi, 20-21 de ani atunci, mi-a povestit cum a fost robul, nu al ispitei de sexualități, al unui joc pe computer. Era tinerel atunci, 14-15 ani, când a dat de un joc și a devenit foarte bun. Așa de bun, încât la un moment dat a jucat la nivel european. Da? Pe bani și-a deschis cont. Părinții nu știau nimic. Pentru că atunci când părinții se culcau în camera alăturată, el stătea la pândă să audă dacă dorm. Când sforea unul, da, gata, părinții dorm. Atunci deschidea computerul și toată noaptea se juca acest joc. Nu știți faza, că și voi. Faza aia, când crezi că nu te vede nimeni, părinții, nu? Deschidea computerul și atunci credea că nu-l vede nimeni, stătea toată noaptea, juca acest joc, a ajuns așa de bun, zic, la jocul acela, dar, între timp, a devenit o ruină. La școală de-abia trecea clasa, deși era foarte inteligent. A cântat cândva în grupul de închinare cu ceilalți tineri, s-a retras încet, pentru că nu mai făcea față din cauza presiunii cugetului. Părinții credeau că e bolnav, l-a dus pe la doctor, el știa care e problema, dar nu le-a spus niciodată. Că el se consuma toată noaptea, cu ochii roșii tot timpul, obosit tot timpul. Consuma păcatul. Și Dumnezeu s-a îndurat de el într-o zi, așa, la închinat, cum e asta. Și a vorbit Dumnezeu. Asta e problema ta. Și-a hotărât să dea pe față păcatul lui. Să se schimbe. Și acum era în fața mea și mărturisea cum Dumnezeu l-a salvat. Mi-a povestit totul pas cu pas. Și totul a început așa, de naiv. Da? Dar încet îți vor ceda simțurile, senzurile, vor ceda rațiunea și păvăință. Și te vei trezi că nu mai ai nici o putere să te oprești. Am astea tabere. Și atunci când te compromiți, să știi că decizia de a ieși din compromis s-ar putea să vină prea târziu. Să nu mai poți să faci nimic tu. Va trebui să ceri ajutorul de Dumnezeu atunci. Poate că ești chiar acum într-o astfel de situație. Și nu exclud lucrul acesta, nu vă cunosc. La prea multe cazuri am întâlnit. Acum, săptămânile trecute, răspund la tot fel de e-mail-uri la tineri care sunt în pragul disperării, cuprinși de pornografie, de masturbare, de gânduri sinucidere, până de inclinații homosexuale. Le scriu, mă lupt, mă rog pentru ei, încerc și eu cât pot să ajut. Situația este dramatică. Și toți aceștia sunt din bisericile noastre evanghelice. Nu-ți din afară. Veți spune că, vai, frate, dar cum la noi e mult? Da, la noi sunt toți aceștia. Sondajele sunt dramatice. Dramatice. De ce face o pauză, cred că trebuia să facem deja. Acum. Acum e bine. Și după pauză să mergem la soluții, va fi o sesiune mai scurtă, dar foarte practică. Ce este de făcut? Bine? Facem pauză atunci. Facem o pauză, servim un ceai, un cozonac și ne întoarcem. La cât ne întoarcem?